Omul de radio și televiziune Andrei Gheorghe a murit. Realizatorul de 56 de ani a fost găsit fără suflare în locuința sa din voluntari de către îngrijitorul vilei. Potrivit primelor date, ar fi vorba despre un infarct. Născut în Rusia, Andrei Gheorghe se numără printre cei mai cunoscuți realizatori de radio și televiziune din România. Totodată a scris articole, o carte și a fost scenarist, regizor și realizator de filme documentare. Rămâne memoria tuturor pentru stilul său acid și sarcastic, dar și pentru verticalitatea la care nu a renunțat o clipă în cei peste 20 de ani de carieră. Drum lin, Andrei. O dispariție fulgerătoare și discretă. Pentru Andrei Gheorghe, timpul s-a oprit la 56 de ani. Era singur, în locuința sa. Anunțul morții a venit noaptea, după un apel la numărul de urgență. Apelul la 112 a venit în jurul orei 22:30. Cel care a sunat a fost un bărbat care avea grijă de vilă și care l-a găsit fără suflare pe cunoscutul om de televiziune în casa din spatele meu. Potrivit anchetatorilor, Andrei Gheorghe ar fi fost mort de 12 ore în momentul în care a fost descoperit. Poliția a deschis un dosar de moarte suspectă în acest caz. Vestea morții i-a cutremurat pe cei care l-au cunoscut, l-au iubit ori contestat deopotrivă. Târziu în noapte, fosta lui soție, Petruța, a transmis un mesaj impresionant. Iubitul meu care nu mai ești aici, rămâi doar în inimile noastre. O să spun despre tine că ești extraordinar, că ai trăit extraordinar, ai iubit și greșit și făcut lucruri extraordinare. Așa erai tu, extraordinar. Așa o să rămâi în memoria și inimile noastre. Vestea morții i-a îndurerat și pe colegii de breaslă ai omului de radio și televiziune. Andrei Gheorghe cred că este cel mai mare om de radio al generației Old School Radio. Și aș fi trist dacă nu mi-ar veni minte exact cuvintele lui. Băi, nu suntem patetici, da? Nu suntem proști. Noi facem ce știm noi mai bine. Așa că emisiunea din această dimineață de la radio a fost pentru el. Un coleg care pentru mine a însemnat o identitate clară, inteligentă și de nenegociat, în primul rând, a radioului, după care un coleg de televiziune, dar înainte de asta un om care nu a trăit decât vertical. Nu a arătat niciodată, dar cred că s-a macinat mult pe dinăuntru. Nu e ușor să fii drept tot timpul și asta să nu convine, să spunem, multora dintre angajatori. Născut în Rusia, pe 14 ianuarie 1962, Andrei Gheorghe se numără printre cei mai cunoscuți realizatori de radio și televiziune din România. A debutat în anii 90, iar stilul sarcastic și inteligent l-a făcut rapid cunoscut. A stabilit un record atunci când a transmis live la radio o emisiune pentru numai puțin de 24 de ore. Totodată a scris articole, o carte și a fost și scenarist, regizor și realizator la filme documentare. La Prima TV a prezentat emisiunea Clubul de Poker, un reality show centrat pe jocul de noroc. Aici e arena. Iată-o. Pentru 8 săptămâni se vor lupta aici. Iar abilitățile lor psihice vor fi puse la încercare. La masa de poker și în alte părți. În septembrie anul trecut, Andrei Gheorghe scria pe o rețea de socializare un mesaj plin de amărăciune despre societatea românească. Sunt obosit, am fost generația de sacrificiu și am crezut că după un drum lung și greu o să ajungem într-o poiană cu soare și flori. Dar nu a fost așa. Apa e sălcie, terenul mlăștinos și cei mai nevolnici și netrebnici dintre noi se răsfață în calești scumpe. Copiii lor ni se urcă în cap și dansează țonțoroiul. Iar părinții noștri mor încet, de pioceanic. În față nu văd nimic decât beznă și întuneric. În jurul nostru, doar mizerie și desmăți. Și nu mai pot și nu mai am răbdare. Sunt obosit și drumul nu se mai zărește. Nu de fiecare dată am fost de acord, dar asta este frumusețea democrației. Am și scris asta, că până la urmă am să mă lupt cu toată lumea pentru ca tu să poți avea altă opinie decât a mea. Iar Gheorghe asta a făcut în radio și nu numai, ne-a învățat să gândim. Cetățeni, gândiți. Dacă ar fi un singur cuvânt prin care să-l caracterizează, care ar fi acela? Nu pot să spun un singur cuvânt, aș spune două, cultură și aroganță. Necropsia a stabilit că Andrei Gheorghe ar fi murit în urma unui stop cardiorespirator, provocat
cel mai probabil de un infarct. În ultimul interviu acordat, jurnalistul vorbea despre starea de astăzi a României. Salutare națiune, baftă vouă tuturor celor care sunteți în aer și încă vii în orașul ăsta.